Rănile emoționale ne conduc viața din umbră. Salut! Ce este o rană emoțională și cum îți influențează viața? Imaginează-ți că trebuie să mergi desculți pe o potecă plină cu mărăcini, pietre ascuțite, poate chiar și niște cioburi ascunse prin iarbă. Indiferent cât de atent ești, e inevitabil să nu te zgârii sau să te tai la un moment dat. Și asta nu se întâmplă pentru că ești slab sau pentru că picioarele tale sunt defecte, ci pur și simplu pentru că mediul pe care îl traversezi favorizează asta. Și e suficient să calci pe câțiva mărăcini sau pe câteva pietre până când mintea ta se va adapta și vei începe să mergi pe vârfuri ca să fii cât mai ferit de durere. În același mod, rănile emoționale apar ca o adaptare naturală la o viață dusă într-un mediu care favorizează această adaptare. Spre exemplu, dacă am crescut într-un mediu emoțional unde am avut parte de multă critică, unde afecțiunea era insuficientă, oriunde siguranța mea depindea de starea altora, atunci mintea mea a învățat rapid anumite răspunsuri, precum mersul pe vârfuri de mai devreme pentru a mă feri de potențiale dureri, atât fizice cât și emoționale. Să învăț să merg pe vârfuri a fost o adaptare foarte sănătoasă și foarte utilă atunci. Însă această adaptare se poate transforma într-o rană emoțională atunci când mintea mea învață să declanșeze acest răspuns automat și inconștient în situații în care nu mai îmi este potrivit sau util. De exemplu, ca și copil, poate am observat că tonul ridicat de voce al unui părinte poate indica o potențială agresiune, fie fizică, fie verbală. Iar mintea mea a învățat rapid să evite acest pericol prin tăcere și retragere. Însă ca adult am descoperit că mi-e frică de confruntări. Chiar și atunci când acestea nu sunt nimic mai mult decât discuții în contradictoriu, fără potențial de agresiune verbală sau fizică. Iar frica de confruntări are potențialul să-mi limiteze semnificativ calitatea vieții. Pentru că dacă nu pot avea discuții în contradictoriu legate de limitele sau de nevoile mele, asta înseamnă că îmi voi trăi viața după regulile făcute de alții. Iar asta poate crea foarte multă frustrare, tristețe sau poate chiar depresie. Pentru că simt că nu pot obține ceea ce îmi doresc și că nu am control asupra propriei vieți. Mulți oameni interpretează această frică de confruntare ca făcând parte din identitatea lor și spunându-și, așa sunt eu. Când de fapt, la mijloc, este o rană emoțională ascunsă care le dirigează în mod invizibil viața și deciziile. Dacă și tu ai crezut că așa ești tu, însă acum ai înțeles că e doar o rană emoțională care poate fi vindecată, atunci poți să lași un comentariu. Nu ești singur.